Zic, la cine împarte, parte își face, li se potrivește mănușă celor de la PSD și UNPR. Guvernul, prin regia autonomă a protocolului de stat, a permis celor două partide să cumpere sediile din centrul capitalei la prețuri de nimic. Imobilele amândouă de patrimoniu au fost evaluate chiar de experții REAPPS, iar prețul stabilit de aceștia este de 10 ori mai mic decât cel practicat pe piață. Partidul Social Democrat a reușit să semneze cu REAPPS un contract la care mulți cumpărători doar visează. A achiziționat clădirea în care funcționează sediul său central la un preț de aproape 6 ori mai mic decât în cazul altor imobile vândute de regie. Pentru vila de 3500 de metri pătrați va plăti 963.000 de euro, adică 275 de euro pentru fiecare metru pătrat. Că este zona zero a Bucureștiului, pentru că aici sunt cele mai valoroase proprietăți, sunt cele mai căutate, este o zonă foarte vizată, o zonă exclusivistă, unde găsești foarte rar, într-adevăr, oportunități. O afacere și mai bună a reușit Uniunea Națională pentru Progresul României, partid condus de vicepremierul Gabriel Oprea. Cu doar 110.000 de euro a cumpărat o vilă de 340 de metri pătrați. Un chilipir în condițiile în care UNPR achită doar 325 de euro pentru fiecare metru pătrat. Specialiștii imobiliari spun că numai terenurile din zonă se vând cu cel puțin 2.000 de euro metrul pătrat. Prețurile sunt și mai ridicate când vine vorba de clădiri. În această zonă nici măcar un apartament nu poate fi cumpărat sub 2.000-2.500 de euro pe metru pătrat. Dacă vorbim de clădiri de patrimoniu sau clădiri amplasate în zone foarte, foarte bune, atunci ne putem aștepta la prețuri și mai mari. Cele două partide au profitat de o lege care le dă voie să cumpere clădirile fără credit bancar, direct de la REAPPS, adică de la stat. Ambele imobile au o istorie bogată. În actualul sediu al PSD, construit în 1914, a funcționat vreme de aproape un sfert de secol unul dintre cele mai importante muzee de artă din capitală. Și mai vechi este în schimb imobilul în care funcționează acum sediul UNPR. Clădirea a fost ridicată la sfârșitul secolului al XIX-lea și este monument istoric. Contractele de achiziție au fost semnate de cele două partide în luna decembrie a anului trecut. PSD va plăti timp de 3 ani o rată lunară de 24.000 de euro, în timp ce UNPR va achita 36 de rate a câte 2.770 de euro.